YouTube. Ești un idiot, nu au ce faci și de rămas de... Aici, mai da. Iată, îi rup de aici. Hai, hai, mă dau și eu. Hai să apar tu pe prima pagină. Faci cu frutele? Da. A, mișcă. Hai de acolo. Pauză. Înalt. Mai trebuie, mai trebuie. Să ridică-ți în picioare. Nu, mai trebuie lovit jos. Degeaba îl dai acolo. Nu te rămâne așa. Dar ce e, mă, frate? Culesc, eu băga betoane, nu să cală ciment. Așa, așa. Mai dai la mine? Nu, stai. Vezi aici încolo. Vreau eu să-l dărâm. Dar este câteva. Acolo-i comoară, băi. Comoară. Ce să mai dau eu? Tot din partea asta Arpi, dacă dai încolo. Cu dreptul. A, nu treabă. Ai, ai. Mai mie, eu zic că te dau. Din ce se frică? Dacă la video de bun. Da. Ce se frică? Nu da. Acum, acum. Vezi că pic. Mai dai, mai dai, mai dai. Nu, din partea aia altă, mă. Pune de acolo, mă. Pică, pică. Uite. Uite de acolo. Vezi că pică acum. Lasă. Nu plânge Nu nimeni. mai e mult. Vezi că pică pe tine. Bravo. E să o filmezi. Da. Mă stau să poate farurile acolo. Eu nu văd nimic. Mai de Nu, lasă-l în bulă, lasă-l așa.